family, familie, parents, părinți, mother, mamă, father, tată, child, copil, children, copii, son, fiu, daughter, fiică, brother, frate, sister, soră, siblings, frați și surori, husband, soț, wife, soție, spouse, soț, grandfather, bunic, grandmother, bunică, great-grandfather, străbunic, great-grandmother, străbunică, grandson, nepot, granddaughter, nepoată, uncle, unchi, aunt, mătușă, nephew, nepot, niece, nepoată, cousin, văr, relatives, rude, son-in-law, ginere, daughter-in-law, noră, father-in-law, socru, mother-in-law, soacră, adoptive parents, părinți adoptivi, adopted child, copil adoptat, stepfather, tată vitreg, stepmother, mamă vitregă, stepson, fiu vitreg, stepdaughter, fiică vitregă,